Bună ziua și bine v-am regăsit! Sunt dr. Luminița Câmpeanu, medic primar obstetrică ginecologie și astăzi vom vorbi despre fibromul uterin. Fibromul uterin este o afecțiune medicală destul de frecventă în rândul femeilor, care necesită o atenție deosebită și un tratament adecvat. Ca să înțelegem mai bine ce este fibromul uterin, trebuie să știm că aceasta este o tumoră benignă care se dezvoltă în pereții uterului, afectând aproximativ 70% dintre femei. De obicei, fibromul este descoperit întâmplător la un control ginecologic de rutină. Alteori, femeia se prezintă la medic din cauza unor simptome caracteristice acestei boli, cum ar fi sângerări uterine, tulburări de tranzit intestinal, dureri abdominale, tulburări de menstruație, creșterea în volum a abdomenului sau infertilitate. În practica medicală se mai utilizează și termenii de leiomiom sau miom. Fibroamele pot proemina în interiorul cavității uterine sau spre exteriorul uterului. Sunt foarte comune, mai mult de 70-80% dintre femei vor avea cel puțin un fibrom uterin de-a lungul vieții, însă nu toate femeile care au un fibrom uterin vor și dezvolta simptomatologie. Am putea spune că acest procent apropiat de 80% se datorează și ecografelor mult mai performante, care depistează la controale de rutină fibroame care nu vor apuca să devină vreodată simptomatice. Având în vedere acest procentaj de 70-80% dintre femei care au cel puțin un fibrom uterin de-a lungul vieții, am putea spune că fibromul poate fi considerat o transformare normală a uterului în timp. Tratamentele disponibile se folosesc în cazul simptomelor datorate fibromului uterin, cum ar fi sângerări menstruale abundente, sângerări între menstruații, dureri sau senzație de presiune pelvină, probleme în timpul sarcinii sau infertilitate. Dar cum se dezvoltă un fibrom uterin? Trebuie să știm că fibromele uterine nu se dezvoltă înainte de pubertate, acestea cresc mai mult în timpul sarcinii și se micșorează după menopauză. Terapia de substituție cu estrogen poate facilita creșterea fibromului în menopauză și dezvoltarea fibromului poate fi foarte lentă, chiar fără simptome, sau poate fi uneori foarte rapidă. Cauzele care duc la apariția fibromului uterin sunt necunoscute, însă știm că fibromul uterin este hormonodependent și, de asemenea, știm că anumite femei au gene moștenite care predispun la apariția fibromului uterin. De asemenea, predispune stilul de viață, numărul de copii și toate acestea influențează apariția și dezvoltarea fibroamelor uterine. Odată cu înaintarea în vârstă, apare o predispoziție mai mare pentru fibromul uterin, în special în jurul vârstelor de 30-40 de ani. În perioada fertilă, femeia e predispusă să facă fibrom datorită influenței acestuia de către hormonii estrogeni. Odată cu apariția menopauzei, riscul dezvoltării fibromului și manifestările clinice ale acestuia scad. Prezența fibromului pe linie maternă crește riscul de apariție al acestuia. Simptomele care pot sugera existența unui fibrom sunt variabile. Fibromele uterine pot varia de la dimensiuni microscopice până la 20-30 de centimetri. Majoritatea fibroamelor au dimensiuni sau poziții care le fac să fie asimptomatice. Totuși, o parte din femeile cu fibroame ajung să aibă sângerări la menstră mai lungi de 8 zile sau chiar sângerări continue, dureri pelvine sau senzație de presiune pelvină, aceste simptome putând afecta calitatea vieții. Manifestarea clinică depinde de mărimea fibromului uterin, de numărul fibroamelor, dacă sunt multe, sau de poziția lor în uter. De exemplu, un fibrom de 1 cm localizat intracavitar poate da sângerări de neoprit la anumite doamne. Simptomatologia dată de fibromul uterin de obicei se ameliorează odată cu menopauza. Cel mai important simptom dat de fibromul uterin este sângerarea, care poate varia de la menstre lungi sau menstre abundente până la sângerare continuă. Menstruația anormală cu timpul duce la deficiență de fier în organism și ulterior la anemie.
Dacă sângerarea apare brusc, poate duce la o anemie instalată brusc, aceasta fiind mai greu de tolerat decât anemia instalată treptat. Senzația de presiune pelvină poate fi cauzată de fibroame uterine voluminoase care se dezvoltă spre pelvis și această senzație depinde de poziția fibromului uterin. Fibromele uterine care se dezvoltă spre cavitatea abdominală putând ajunge la dimensiuni impresionante fără să deranjeze cu adevărat. Fibromele care se dezvoltă spre pelvis pot da senzație de balonare, constipație și chiar ocluzie intestinală la dimensiuni mult mai mici. Durerea pelvină dată de fibromele uterine depinde de poziție, dimensiune și modificările de structură ale fibromelor uterine. De exemplu, un fibrom de 3-4 cm poate da dureri abdominale spontane sau dureri la contactul sexual dacă este situat într-o porțiune mai joasă a uterului. Un fibrom mai mare, a cărui vascularizație, adică irigație sanguină, nu mai poate asigura viabilitatea sa, poate da dureri foarte mari datorită apariției necrobiozei, adică a morții țesutului fibromatos indusă de lipsa de oxigenare. Un fibrom uterin subseros care se dezvoltă spre cavitatea abdominală și care de obicei este asimptomatic, poate deveni voluminos, iar dacă puntea sa de legătură cu uterul, adică baza sa este îngustă, poate da brusc dureri foarte mari prin torsionare. Un alt simptom este senzația de a merge des la toaletă prin presiunea exercitată pe vezica urinară de un fibrom uterin sau durerile renale sau lombare, care ulterior vor duce la afectarea rinichiului de pe partea respectivă prin presiune exercitată pe un ureter. Fibromul poate produce și probleme de infertilitate, însă majoritatea femeilor cu fibrome uterine pot rămâne însărcinate fără probleme. Însă dacă nu pot, cel mai adesea cauza principală nu este fibromul uterin. Afectarea posibilității de a concepe depinde cel mai mult de poziția fibromului. Un fibrom uterin care bombează în cavitatea uterină sau care este situat în cavitatea uterină poate duce la infertilitate. Uneori, multitudinea fibromelor uterine la doamne mai în vârstă poate duce și ea la infertilitate. Fibromele uterine dezvoltate spre exteriorul uterului nu par să influențeze fertilitatea femeilor decât dacă se ajunge la dimensiuni foarte mari, de peste 10-15 cm. Studiile au arătat că femeile cu fibrome uterine care au reușit să obțină o sarcină au un risc mai mare de avort spontan, de oprire a sarcinii în evoluție sau de naștere prematură decât cele care nu au fibroame uterine. Cele mai multe femei cu fibroame uterine rămân însă însărcinate și duc sarcinile la termen fără probleme. Cu toate acestea, cele care au cel puțin un fibrom uterin mai mare de 5-6 cm au un risc mai mare de probleme în sarcină. Ca și tipuri de fibrom, putem spune că fibromele pot crește oriunde în uter, iar dimensiunea lor variază. Unele pot avea dimensiunea unui bob de mazăre, în timp ce altele pot fi de dimensiunea unui pepene. Principalele tipuri de fibrome sunt fibromele intramurale. Este cel mai frecvent tip de fibrom care se dezvoltă în peretele muscular al uterului. Fibromele subseroase se dezvoltă în afara peretelui uterului, în pelvis și pot deveni foarte mari. Și fibromele submucoase se dezvoltă în stratul muscular sub mucoasa interioară a uterului și cresc în cavitatea uterină. De asemenea, fibromele pediculate sunt acele fibrome în care sunt atașate printr-o tulpină îngustă de țesut de uter. Ca și complicații, de cele mai multe ori, fibromele uterine nu sunt periculoase. Există însă și cazuri în care pot provoca disconfort și pot duce la complicații, cum ar fi o scădere a globulelor roșii, anemie, care provoacă oboseală din cauza pierderilor masive de sânge, rar fiind necesară o transfuzie din cauza pierderilor de sânge. Diagnosticul fibromului uterin se face
pe baza rezultatelor examenului ginecologic, al istoricului simptomelor și ciclurilor menstruale și prin ecografia pelvină. Diagnosticul este confirmat prin mai multe investigații. Cea mai importantă investigație este ecografia transvaginală, care are capacitatea de a aprecia cu exactitate numărul și dimensiunea nodulilor fibromatoși. O putem completa cu histeroscopie, care investigează canalul cervical și cavitatea uterină, în principiu interiorul uterului, și de asemenea putem completa diagnosticul prin investigații precum rezonanța magnetică nucleară și computer tomografia pelvisului. Este foarte importantă de asemenea confirmarea absenței unui cancer uterin prin realizarea mai multor investigații precum testul Babeș-Papa-Nicolau, biopsia mucoasei uterine, marker tumoral și așa mai departe. Decizia de a trata fibromul uterin depinde de următorii factori: de localizarea fibromului, de severitatea simptomatologiei, de vârsta pacientei, de intenția de a avea o sarcină, de mărimea fibromului. De-a lungul timpului s-au conturat următoarele două categorii de tratamente. Tratamentul medical al fibromului uterin, care presupune expectativă, prin metoda după confirmarea diagnosticului. Aceasta se bazează pe faptul că la menopauză toate fibroamele uterine scad în dimensiuni. Expectativa depinde de mărimea fibromului sau a fibroamelor, de simptomatologie și de vârsta pacientei. Ca și tratament medical, se mai poate folosi steriletul cu eliberare de progesteron, care ajută la reducerea sângerărilor excesive, însă nu reduce dimensiunile fibroamelor și nu le elimină. Folosirea steriletului va preveni și sarcina. Tratamentul simptomatic se utilizează pentru ameliorarea simptomatologiei fibromului uterin și presupune administrarea de antiinflamatorii nesteroidiene precum ibuprofenul pentru ameliorarea durerilor, administrare de fier pentru reducerea anemiei. Principala modalitate de tratament a fibroamelor uterine o reprezintă tratamentul chirurgical, care este indicat în cazul în care avem sângerări anormale importante, când apar simptome datorate mărimii fibroamelor, de exemplu constipație, în caz de infertilitate sau pierdere repetată de sarcini. Soluțiile de tratament chirurgical pentru fibromul uterin sunt histerectomia, care presupune extragerea uterului, se folosește în cazul sângerărilor care nu răspund la alte modalități de tratament și în rândul femeilor care nu-și mai doresc copii și au factori de risc și pentru alte boli. Miomectomia reprezintă extragerea fie laparoscopic, fie histeroscopic, fie prin abort clasic a fibroamelor cu conservarea uterului. Este opțiunea chirurgicală în cazul în care pacienta își dorește sarcini în viitor sau dorește să păstreze uterul. Deși este o metodă eficientă pentru ameliorarea simptomatologiei, există riscul ca pe viitor să apară alte fibroame uterine. Ablația de endometru se folosește singură sau împreună cu miomectomia în managementul sângerărilor abundente. Embolizarea arterelor uterine este o metodă minim-invazivă de tratament a simptomelor datorate fibroamelor uterine. Este folosită în cazul pacientelor care doresc să păstreze uterul, dar nu-și mai doresc copii. Orice metodă terapeutică are avantaje și dezavantaje care vor fi luate în calcul cu scopul de a decide împreună cu pacienta care este cea mai bună metodă de tratament pentru ea. Întrebarea dacă se pot preveni fibroamele uterine nu are un răspuns pozitiv, deoarece deocamdată nu există suficiente dovezi științifice pentru prevenirea fibroamelor uterine. Cert este că riscul de a dezvolta un fibrom uterin poate fi redus prin adoptarea unor măsuri care țin de stilul de viață, cum ar fi menținerea unei greutăți normale, consumul de fructe și legume. Există cercetări care sugerează că utilizarea contraceptivelor hormonale poate fi asociată cu un risc mai mic de fibrom uterin. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și nu uitați să apăsați subscribe, like, clopoțel și să dați un share. O zi bună vă doresc!